Salutare și bine m-am găsit la un nou episod de pe acest canal cu Brawl Stars. Da, aici avem friul, luăm punctele, strângem boxul pentru noul update, că vine noul update și noul brawler mitic. Foarte rău pentru mine, pentru că Jackie cu mare greutate ce-am câștigat-o, dar uitați, Max n-ar pot câștiga, de atunci de când s-a băgat Max, nu pot să o câștig. Da, că e fata. Și e caverna. Hai să încercăm să luăm Star Token de la Gem Grab. Hai să... Nu o să mai joc cu asta. O să mă joc, cred că, cu tic. Hai cu tic. Hai să dăm niște tic și mai vedem ce mai facem. Da. Nu uitați de un like, un share și un subscribe. Un share la prietenii voștri și la frați și la surori, nu contează la cine dați, numai că să strângem cât mai mulți abonați. Da. Era bună și pe muzic, nu? Dar am pus și eu ultimata unde trebuia. Da, nu trebuie să pun acolo ultimata, dar și poliție, dar până ultimul multele. Ulu! Du-te, bă, ce piper am eu. Bă, mamă, bravo, Pem. Bravo. Uite. Până în ultimata. Așa. Să nu se iasă nimeni. Hai, Piper, nu te omor. De ce te omor? Nu te omor. Stai, de. Așa. Am aici. Forță! Și-am luat Star Token-ul. Da! Asta ream. Strângem încă un box. Avem aici la colecție 5 Brawl Box-uri și facem și 2 Big Box. Da. Ce să mai facem noi pe aici? Așa. Ar zice un Sandy. Am luat și gadget pe ea. Dar nu prea. Nu, pe harta asta vreau să duce cineva 550, dar nu dinamic. Bă, hai de roză, ce să zic despre asta? Roza e bine. Da. Sper că vă plac aceste episoade. O să mai facem și episoade în Minecraft. Dacă vreți, facem și alte jocuri de telefoane. Alte jocuri de telefoane. What? Ce-a fost asta? Nu știu ce e cu mine. Sunt traumatizat. Lași. Ai, ce mi-e așa de greu? What? Lasă-mă. Genial om. Olea. Dă-i așa, dă-i. Wow. Țeacă și mie țeacă. Am întâlnit țeacă. Fraiere, țeacă. Hai schimbăm aici asta. Icoana. Ce? What? Icoana. Făcut și level. Ce pui așa? Făcut și level 120. Da. Tara, am și luat și Star Power și gadget pe Tara. L-am luat gadgetul de pe shop. Și pe shop astăzi nu știu ce a fost, dar și am primit doar puncte. Apoi de ce nu? Doar puncte. Și bun la cap, doar puncte. Pentru că sunt pe conturile mele mici.
Hai că am tras. Hai că am tras dacă e. Hai că... merge și mie telefonul. Hai că dați un like pe telefonul meu. Vă rog. Olu. Stai mă acolo. Stai mă acolo, mă. Nu scrie deșteptul. Bă, de ce? Cum mai filmez? Nu mai fac videoclipuri. Pare rău, dar nu mai fac videoclipuri. Da, pe ce interesează că nu am avut altele. Da. Trebuie pe contul de trebuiască să pun pauză ca să intru, să nu vedeți ceva. Ăsta e contul meu secundar. Cine nu știe, Călin 500 2.0. Bine. Am făcut 10.000. Ura! Bravo mie, bravo la toți. Dar, prietenul meu, ce s-a gândit? Hai să dau lui fratele meu mai mare. Eu dau lui fratele lui mai mare. Și fratele lui ce s-a gândit? Trebuie să schimb numele, că e contul meu de amă. S-a schimbat numele și a pus Alex. Păi de ce nu Alex? Da, fratele lui îl cheamă Sandu, da? A pus Alex la el. Ne jucăm aici, nu știu, tot. Ne jucăm cu Pam, nu tot cu Pam, că pe cont cel mare nu mai jucăm cu Pam. Da, să vedem ce niște Pam. Și urmă intrăm și cel mai mic cont. Am alt cont care e scris Călin 502.0, că am făcut alt cont. Și acolo am 2000 de trofee. Uii! Măcar mai ușor mă joc decât pe astea. Lasă-mă! Nu! Nu, da! Asta! Forța! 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 Hai cu forța! Sper că nu se aude prea tare jocul. Nu dau de pata, nu fugi, nu, e mort a mea. E mort ăla. N-are cum să nu fie mort. Bine, nu e mort. Se pare că m-am înșelat. Și m-am înșelat. De ce m-am înșelat? Nu știu. Credem că e inut, dar... Ia bă, Paul, bă. Să de acolo, nu e bun. Unul mai trebuie, unul mai trebuie. Ce rău, unul mai trebuie. Atam că cine nu stă de aici. Să-i văd să nu ce, hai că mai poate el lua fi. Stai mai acolo. Stai acolo. Luați, fugiți. Fugi, mă, bă, ce prost e. Ce de prost e. A, nu, lasă-mă. Da, aici e skillul. Da. Da, câștigai meciul. Sau de tot. Aici nu strâng boxuri. Și pot să deschid. Hai că pot deschide ceva dacă e. Ai. O să revin după ce câștig și meciul ăsta de Brawl Ball. Ne întâlnim pe contul cel mic. Și cam acesta o să fie episodul. Am venit pe contul cel mai mic, Călin 502.0. Luăm și aici bănuții, nimic important. Ieșim, avem pe șel în fundal. Luăm pe... Da, nu mă prea mă joc pe aici. Da, aici de începem pe shop ce putem să cumpărăm de 30 de gemuri. Nu mă schimb pe shell, nu vreau. Cam acesta a fost episodul, sper că v-a plăcut. Nu uitați de un like, un share la prietenii voștri și la frații și la sororile voastre și un subscribe. Pa!